Hai că e fain, pic de baltă, nu strică. Uite, Finlanda a venit la noi. Hai! Și noi vrem în Finlanda și ei vin la noi. Gunoaiele, după ce le adunați în pungi, da, se duc până unde e nevoie și le lăsați în tomberoane. Și am primit iar de la ISU Ro Alert, o să vină vijelii puternice, cu furtuni, cu toate cele. Nu știu, așa poate dacă vii în grup sau ceva, e ok, dar acum să stăm noi doi singuri aici, e și foarte aproape de localitate, deja se adună câinii aia care ne-au lătrat mai înainte. Tancuri! Am înțeles că la Arad plouă de rupe, bate vântul foarte tare. Am crezut că trece pe sub aici, dar nu. S-a format și vine în sus, așa. Am ieșit de la duș și se dezlănțuie. Bună dimineața, dragilor! Salutare, salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videografă, Robert. Și Iasmina. Și suntem în ziua 12. Pe lacul Vidra. Exact. Și ce avem aici? Am pregătit micul dejun. Micul dejun care chiar e mic. Doar 2 bucățele de salam, niște legume. Perfect. Eu mai lucrez, mai am de făcut niște video, niște reels-uri. Și ne pornim la drum. Mergem încolo spre Petroșan și vedem unde ne mai campăm. Stați cu noi! Exact, rămâneți cu noi! Aici mai avem un loc de campare, e plin de rulote. Ora 11:30. Foi. Și ne mobilizăm de plecare. Da, da. Să vedem cum întorc eu, pentru că uitați cum e parcată dubița. Seara am mutat-o, am fost un pic mai jos și acolo am stat destul de drept și am mutat-o mai sus și am stat un pic în pantă, deci cumva am făcut și un test să vedem cum e să dormi înclinat. Rău. Acum eu trebuie să întorc. Și acum bănuiesc că o să dau un pic cu fața în jos și încerc remorca să o bag undeva aici și după aia să ieșim încolo. Hai că o las pe Iasmina să trag 2 cadre. Ce vorbești, bă, băiatule? Te înveți și cu remorca dacă ești nevoit. Hai că e fain, pic de baltă, nu strică. Spălăm cauciucurile. Și mai avem 100 de metri până la drumul principal. E faină ieșirea și intrarea. Vezi ce faine sunt astea. Și-au făcut oamenii să poată să stea, uite-te. Măsuță cu asta. Poate veni cineva să juca de bushcraft-ul pe aici. Și ieșim. Hai să vedem, sperăm să fie liber. Uite-te în dreapta, spune dacă e liber. Măi, așa aici e liber. Cu curbă nu văd. Perfect. Gunoaiele, după ce le adunați în pungi, da, se duc până unde e nevoie și le lăsați în tomberoane. Liber. Suntem la intersecția de la Obârșia Lotrului și am oprit să
vedem motocicliștii. Nu, să vedem ceva de ciubuleală. Dacă găsim ceva. Un Ceva gogoș. dulce. O clătită. Ceva de mâncare. Uite, Finlanda a venit la noi. Hai! Și noi vrem în Finlanda și ei vin la noi. 20 de lei pe bogățeală, un langoș, Hai că înainte să ne pornim la drum, trebuie să dau jos husa. Am lăsat-o să o zvânt un pic, să se usuce. Că tot a fost udă, mai ales pe sub, cum a plouat. Mi-a intrat apă ca lumea. Și am zis că o plimb un pic câțiva kilometri. Dar acum o dau jos, că o să mă duc un pic mai tare și o flutur prea tare. Altceva fără husă. Și acum trecem pe la intersecția asta unde am stat ieri un pic. Uite că deja sunt alții campați, dar nu-s jos. Au rămas sus, n-au vrut să coboare lângă apă. Și continuăm în direcția Petroșani. Acum ajungem și la intersecția unde pe stânga se face către Novaci, Rânca. Dar noi ținem drumul numai înainte. Uite aici. Rânca 28, Novaci 40 și ceva. Dacă n-ați văzut episodul de ieri, să vă uitați că atunci am fost acolo. Exact. Și Petroșani 28. Dar teoretic încercăm să vedem dacă găsim o locație, ceva până în Petroșani, să mai stăm. Nu prea mai avem mâncare, mare lucru. Dar cred că astăzi ne mai descurcăm cu ce avem. Și trecătoare între județe, cred că e aici. Da. Aici e pasul, vârful. Drumul ăsta, sincer, ar cam trebui să intre într-o reabilitare completă. Cam face de râs toată zona. Păcat. S-a distrus mult în ultimii ani. Uite ce e pe aici, că ți se rupe sufletul. Și mașina. Și mașina. Am trecut de locația unde ar fi trebuit să stăm. Nu arăta rău, am uitat să filmez, că ne-am enervat că nu aveam semnal absolut deloc. Și nu am cum să rămân fără semnal, că eu astăzi mai trebuie să fac niște postări. Așa că ne continuăm drumul. Mă, n-am vrea nici foarte, foarte mult să coborâm vorba aia la câmpie, că e foarte cald încă astăzi. Să vedem ce locație găsim. Mai avem așa de coborât pe drumul ăsta, care e și îngust și destul de prost. Mai avem foarte, foarte puțin și ieșim de pe zona asta de chei. Atunci o să se mai deschidă un pic peisajul. Poate avem noroc să găsim un loc. Trebuie să fiu atent să văd care groapă ocolesc și în care mă bag. Care e mai simpatică. Că aici avem ceva cascadă. Da, aici iarna tot timpul sunt astea înghețate, aici pereții ăștia. Știu că am poză aici, ții minte. Da. Uite, aici tot timpul îngheață. Aici. Și aici era undeva pe drum, parcă, nu? Plin de ele și aici pe stânga mea se formează țurțuri din aia de gheață. Zona e frumoasă, dar nu înțeleg de ce ori lăsat drumul ăsta așa, nici cum. Am ieșit în Petroșani, am făcut dreapta
N-am găsit nimic niciunde de stat să fie ceva în regulă. Și am dat acum la foarte puțin de aici, la vreo 5 km, cheile Băniței. Și peștera Bolii. Noi am fost acolo în 2017, cred că. Sau cu motorul, da, dar ține minte că parcă acolo era un loc așa, ca o parcare cu iarbă cumva înainte de chei. Mergem și vedem. Uite, acum ieșim oficial din Petroșani de aici. Urmează niște urcări acum și chiar deasupra lor aici încercăm să vedem dacă putem opri. Hai să mă trag. Poate lumea să urce de mine. Faine sunt urcările astea. Mai 2 curbe și gata. Spre cheile Băniței. Vedem și dacă putem rămâne și dacă nu. Ideea e că mergem și aruncăm un ochi. Fain e accesul spre ele. Vă place? Dacă n-ați fost pe Lună sau pe Marte, puteți veni la cheile Băniței, că cam același lucru. Noi am mai fost, l-am văzut. Uite, voi dacă vreți să veniți, să știți că aveți 5 lei de persoană. Aici se mai merge un pic, vreo 100 de metri și se intră în chei. Iar aici am lăsat noi dubița. Și am primit iar de la ISU RO alert că între orele 3 și 9 noaptea o să vină vijelii puternice, cu furtuni, cu toate cele. Hai să vedem cum mă bag aici, mai pot ieși. Dragilor, uitați că am ajuns și în localitatea Pui, la tatea lui Gheorghe, sau cum îi spuneți dumneavoastră, la Gicu. Da. Și dânsul i-a făcut toată dubița, la el a fost, v-am spus că eu a făcut tot ce s-a putut face, de la vopsit, pe sub, rugina, o scos, tot, fiecare piesă verificată, îi țiplă, cum s-ar spune mașina acum. Și noi imediat o să mergem aici pe vale la Râu Bărbat, deja ora 3 și de la 3 până la 9 arată ceva avertizare de vreme rea, vijelii, furtună, vânt puternic, să vedem dacă scăpăm, dacă nu, vedem. Dacă trebuie să scăpăm, venim la dânsul, că ne-a invitat, dar eu zic că scăpăm. E ultima seară, trebuie să fie bine. Hai că ne vedem cât de curând pe drum. Uite că avem doar 1 kilometru de la... Da, uite de aici, de la domnul până aici. Intrăm pe pârâul sau râul. Pârâul, cred că e ăsta. Bărbat. Și teoretic nu ar trebui să intrăm foarte mult pe vale, că ne arată o locație pe stânga. Uite că am înțeles că este asfalt până la primele 2 localități. Uite și aici este coborâre, vezi? Și mai direct pe lângă. Acum, da, acum vedem, mergem pe aici și vedem că se mai poate coborî în capăt. Dar e drumul ăsta, uite, prăfuit jos în stânga noastră. Uite, și aici este, cred că, încă o altă coborâre sau e parcare, numai aici. Parcare. Nu, e coborâre, uite, încă o coborâre. Și sunt mai multe zone unde poți să cobori.
E o urcare aici, trebuie să-i dau ca a doua. Noi chiar sperăm să fie în regulă, dar aia cu vijelia aia e un pic așa, să nu fie cu grindină, ceva nebunii. Și nu ne punem foarte aproape de apă, că în caz de plouă foarte tare încolo și se umflă, să nu vină nebunia. Trebuie să ne întoarcem. Chiar acolo a început, cred că era coborârea mea ok. Da. Cu remorcă, că nu pot să cobori așa abrupt. Uite că e lângă apă, uite, vezi că aici e locația aici, uite-o. Numai accesul. Da. O fi greșit când au pus... Nu, punctul e bun, coborârea e mai... Aici nu știu dacă pot eu coborâ. E greu cu remorca. Aici e ok lângă apă, aici trebuie să se umfle foarte, foarte mult să se întâmple. Deci, uite-mă căscăței. Dar cred că nu mergem încolo, cred că ne întoarcem. Hai să ne întoarcem spre ieșire. Că nu am chef să stau aici să fie plin de câini. Deja vine aia de acolo, care ne-au lătrat. Ideea e că e doar ora 3 după masa, timp avem. Și mai continuăm noi. Nu știu, așa poate dacă vii în grup sau ceva, e ok, dar acum să stăm noi doi singuri aici, e și foarte aproape de localitate, deja se adună câinii aia care ne-au lătrat mai înainte. Uite, vezi că așa zona e faină, uite, ai apa lângă, momentan apă curată acolo în dreapta jos, că încă nu s-a umflat. Uite ce bine arată, ce fain e aici jos în dreapta. Chiar fain. Uite că îs copii la baie acolo. No, mai mergem. No, suntem în Sfânta Maria Orlea. Și indicațiile că trecem calea asta ferată. De. Și uite aici stânga jos. Uite ce frumos, chiar e frumos. Interesant. Bun, aici avem niște indicații, ne zice că este interzisă camparea, dar în cuveta lacului, rulote, mașini, corturi, proprietate hidrocentrică. Deci probabil să nu cobori. Și cu embarcațiuni și pericol de nec. Uite, trece și trenul. Dar aici, pe marginea drumului, bănuiesc că nu are nimeni treabă cu noi. Uitați ce trec pe lângă noi. Tancuri. Mai rămânem un pic, acum facem o pauză și vedem dacă găsim altă locație sau stăm aici, studiem. Ora 4:10. Noi am dat ruta de Arad, ne dă 230 de km până Arad pe Caransebeș, Lugo și Timișoara. O să așteptăm și furtuna, dar în principiu încercăm să găsim un loc unde să stăm. Aici nu putem sta, că au mai venit și alte persoane, au scos boxa, fac grătar și așa mai departe. Deci, pentru noi nu este un loc de stat. Așa că trebuie să văd acum cum întorc, că încă suntem tot aici. Vezi, tot aici suntem. Și întoarcem și plecăm. Cam aici suntem noi, unde e punctul ăla mic albastru. Și vin două fronturi, și din sud și din nord. Și cumva trecem printre. Și aici punctul ăsta mic cel mai vedeți e Caransebeș. Încercăm acum la 18 km de aici, 16 km cât ne mai dă, să găsim un camping chiar în Sarmisegetusa. În 400 de metri, undeva la stânga pe stradă. Și norii deja în jurul nostru, suntem înconjurați. Uite aici e o străduță mică.
construite. Și aici iară la stânga. Uite aici. De acolo pe perete avem Zamolxe. Apoi virează la dreapta. Să vedem. Uite, aici scrie recepție. Uite, aici e recepția. Ce avem aici? O cameră, camping, căsuțe, rulotă, autorulotă, 25 de lei de persoană, copii. Bam. Ne-am găsit locul. O să stăm aici și am plătit 50 de lei. 25 de lei de persoană, cu tot cu mașinuță. Bate vântul foarte tare, să vină ceva. Nu ne riscăm să plecăm, mai avem vreo 200 și ceva de kilometri până la Arad, să ne prindă pe drum. Stăm aici și vedem ce-o fi. Am înțeles că la Arad plouă de rupe, bate vântul foarte tare. Bine o fi. Am ieșit de la duș și se dezlănțuie. Dar așa dintr-o dată, deci efectiv din nimic. Până nu vine grosul de furtună, încercăm să facem ultimele noastre paste la plic, pe care le cărăm după noi deja de nu țin minte de când. Deci eram cu motorul. Auzi, dentura cu motorul o tăcărăm după noi. Hai să o mâncăm să scăpăm de ea. Din păcate, nu scăpăm. Vine nebunia. Deci toată chestia asta ce o vedeți aici, am crezut că trece pe sub aici, dar nu. S-a format și vine în sus, așa. No, asta este deja picură. Bate vântul foarte tare. Sprijin stropii mea, trebuie să închid ușa în spate, că am lăsat-o un pic crăpată să ne mai intre aer. Dar o să trebuiască să închidem. O fi rupe. Și aici e o familie cu cortul. Nu vreți să vedeți cum face cortul, țin de el. Imediat sunt gata și pastele. Punem și parmezan. Ne-a rămas de tura trecută când am făcut carbonara. Dar ce faci acolo? Grăsime cu paste. Și acolo am dat drumul la episod. E reclamă. Da, e reclamă. Noapte bună! Noapte bună, ne vedem dimineață. S-o mai liniștit afară. E aproape ora 7:30 și e fain. Mai dă câte un fulger, câte un tunet. Aici, în apropiere. Da, vântul nu mai bate, ploaia așa mocănească. Ne auzim pe dimineață să vedem cum e vremea, ce mai facem. Până atunci, vă salutăm. Ceau, ceau! Ciao! Bună dimineața! Aici Dubițac de motocicliști. Hai că a fost ok noaptea. Abia a plouat. Acum dimineața a plouat vreo 2 ore destul de tare. După cum se vede, totul e noroi și o baltă. Și ne-am hotărât să plecăm încet spre casă. Să mergem, cred că pe ruta de... Mă suntem în Sarmisegetu, să mergem Caransebeș, Lugoj și de acolo, în funcție de vreme și de... Să vedem, ori mergem pe național pe Timișoara, ori iau pe autostradă frumos cu 90 și mergem până acasă. Vedem. Ideea e că toată partea asta mai în sudul țării plouă și cam de la bucata aia de la Lugoj în sus nu arată ploaie. Așa că vedem, am reușit să ieșim de mașină numai cât să nu ne plouă, dar deja picură iară. Urmează să ne urcăm în mașină, am dat ok să se încălzească
și plecăm. Lumea de asemenea se echipează să plece. Haideți! E decent campingul pentru 50 de lei de 2 persoane, sincer, e Da, ok. e ok. Ai baie, ai apă caldă, ai WC-uri, ai bucătărie full echipată. Locurile de campare chiar sunt decente, sunt drepte, sunt ferite de copaci. E fain. Am oprit la Profi. Iasmina reciclează ultimele sticle rămase. Pare că plouă. Deocamdată las husa. Am văzut că o flutură un pic, dar fiind totul ud, stă bine lipită. O mai las așa să nu murdăresc tot. Niște berți. Dubița așteaptă să fie plimbată. Ce ți-am, mami? Sandwich-uri? Da, ia te rog sandwich-uri din alea. Acum a trecut valul ăsta mare. Noi suntem chiar aici, punctulețul ăsta mic albastru. Aici. Și noi am arătat să facem Caransebeș, Lugoș, Timișoara, Arad. Și mai vine unul. Mai vine un val aici. Să vedem cum scăpăm. Uite ce-i peste tot. Uite ce pe Polonia. Chiar pe centura ocolitoare a Lugojului, n-am apucat să filmez, era un singur camion, un cap tractor din ăsta. Toată partea dreaptă lui tot era strivit, așa lovit, nu știu ce exact ce-o accidentat. Și uite-te aici ce coloană de tiruri s-a format. Incredibil. Dar nu părea nimica în fața lui, deci nu știu exact ce-o lovit, să fi lovit pe alt camion din spate sau ce așa să fi plecat și ăsta a avariat să fi rămas acolo. Chiar nu știu. Aiurea. Suntem în localitatea Coșteiu și e coloană foarte mare acum pe partea noastră de mers. Și suntem la ceva intersecție de drumuri și se văd girofaruri în față, poliția dirigează, nu știm exact, a fost accident pe aici. Nu-mi dau seama ce se întâmplă. Și aici intersecția de drum, la dreapta e drumul 609B. Suntem chiar pe canalul Timiș-Bega și se cam stă. Și în fața aici pe hartă, dacă vă uitați, încă uite aici cât timp ne arată roșu, până în Belinț, tot roșu. Poate se lucrează la drum sau ceva. Nu știm. Dragilor, am ajuns acasă. Finito! 13 zile, 1500 de kilometri cu mașina, 600 de kilometri cu Transalpul. A fost ok. Pentru atâtea zile ne-am și relaxat, nu a fost pe stres, nu a fost pe fugă. Acum, ultima bucată spre casă, ați văzut că am tot fugit de ploaie. Am urcat și pe autostradă 50 de kilometri, chiar dacă n-am vrut. Ceva a fost cu autostrada între Lugoș și Timișoara, arăta și tăiat. Și toate camioanele și tot traficul a fost băgat Lugoș-Timișoara, deci nu știu ce a fost acolo, o nebunie completă. Da. Ideea e că suntem acasă, e totul bine și a fost o tură reușită, a fost un test reușit. Consumul e foarte bun la Dubiță cu remorca după noi, deci aia nu-i stres, undeva în jur de 8. Fără remorcă e undeva 7,2, 7,4, deci e maxim un litru în plus, ceea ce e perfect. Adevărul e că ne-am și dus frumos. Am testat cum e cu remorca după noi, am văzut că merge bine, poți să mergi cu 80, 90, 100, vine frumos după tine, stă bine pe curbe. Un pic simte Dubița pe urcări, că e remorcă după, dar nu-i stres că-s vreo 400 de kg cu tot, cu remorcă, cu motor, cu totul. Vedem acum unde o să plecăm, cum o să plecăm, când o să plecăm. S-ar putea totuși, sunt două variante. Una, a treia variantă, sigur, zic eu, nu plecăm tura completă cu Dubiță plus motor, adică gen, nu știu, 7, 8, 10, 12.000 de kilometri, că nu-i văd rostul. A doua variantă e că s-ar putea să luăm Transalpul cu noi pe remorcă, dar
doar o bucată și să lăsăm undeva pe Europa și toată partea aia de Scandinavia să o facem fără el, că noi anul trecut am băgat cu motorul 3 săptămâni pline de Norvegia, marea majoritate ce se putea face cu motorul am făcut și acum am vrea cumva să profităm de experiența asta strict cu dubița, să poți să te bagi în anumite locuri, să parchezi ușor, să întorci ușor și așa mai departe. Experiența van life. Și mai rămâne și varianta că s-ar putea să lăsăm cu totul motorul acasă și să plecăm strict cu dubița. Dar asta nu prea îmi convine. Odată nu-mi convine să las o lună jumate, 2 motor acasă, că nu l-aș lăsa. Vedem. De asta e bine să cugetăm. Mai avem de lucru acum cel puțin o săptămână. Trebuie să trag tare, să mai termin niște proiecte video. Dar cât de curând plecăm, pentru că deja ne apropiem de mijlocul lui iulie. Până plecăm ar fi... Nici nu știu cât e, 9 iulie astăzi. Exact. Până am plecat ar fi final de iulie, deci... Deci 9 iulie, eu preconizez undeva 20-25 iulie maxim, am vrea să plecăm și să ne întoarcem undeva septembrie. Da, așa ar fi fain. Vedem. Mulțumim că ne-ați urmărit, sper că v-au plăcut toate aceste episoade așa combinate. Da. Să nu uitați să vă abonați, e gratuit, dați acolo butonul de abonare sau subscribe, depinde cum aveți la voi în ce limbă e pus YouTube-ul. Și da, dacă vreți să-i cumpărați în avans Iasminei o cafea, care de fapt înseamnă un mic gest către noi, cu o mică atenție de 5 lei, 10 lei, care pe noi ne ajută în următoarele ture, să ne luăm de mâncare, să ne luăm poate chiar o cafea, uite, De toate. să alimentăm și așa mai departe. Exact. Este o Cum mică atenție. considerați voi? Noi vă mulțumim. Și așteptăm părerea voastră. Cum să plecăm? Ce obosită Ce obosită zici, mă, bătă prin căscate. Bun, Da, bine. scuze. Ceau, dragilor. Ciao, ciao. Ciao. Aproape noapte bună, că deja e aproape ora 6 aici la noi. Și ne auzim. Ne auzim. Ceau. Ciao.